găsit, doamnelor și domnilor! Ne-am întors la o nouă ediție After News și o să vorbim în această seară despre tradiție, despre cultură și despre cum le putem aduce în viața noastră de zi cu zi. Legăm acest subiect de lansarea unei cărți, a unei cărți speciale, și vom discuta despre aceasta împreună cu cei doi invitați ai mei din această seară, domnul Constantin Ungureanu și domnul Nicolae Oprișan, autorii acestei cărți. Bună seara și vă mulțumim pentru prezență! Mulțumim pentru invitație și pentru găzduire. Ca de fiecare dată, postul dumneavoastră este receptiv la ceea ce este nou și sperăm și frumos. Hristos a înviat și ție și telespectatorilor. O să încercăm să lămurim motivul trudei noastre în urma căreia s-a concretizat această carte, zicem noi, deosebită. Cât de importantă este tradiția în viața noastră de zi cu zi? Viața noastră este marcată de această revoluție a tehnicii, a calculatorului, fără de care viața noastră practic se desfășoară foarte greu, dar în același timp suntem datori și este imperios necesar ca, pentru a ne menține ca și popor, să păstrăm tradițiile și obiceiurile românești. Dintre aceste tradiții și obiceiuri, bineînțeles că face parte și cântecul, asupra căruia noi ne-am aplecat vreme de fiecare de peste 40 de ani. Domnule Oprișan, mai este lumea receptivă la tot ceea ce înseamnă tradiție, la tot ceea ce înseamnă muzică, la ceea ce este vechi, dar ar putea să aducă niște lucruri importante în viața noastră? Eu zic că da, și în special la tot ceea ce este frumos. Eu trebuie să recunosc că aici, vă mulțumesc pentru invitație și să prezentăm această carte, trebuie să recunosc că inițiatorul a fost Constantin Ungureanu, un prieten deosebit, un om deosebit de inimos și harnic în tot ceea ce face, repede vrea să le facă pe toate și bune. Iar eu trebuie să spun că noi suntem cam de aceeași vârstă și mă bucur că primele noastre imprimări care le-am făcut prin anii 70-71, mi se pare, a fost cu același dirijor, inimos dirijor, Nelu Toma, un om deosebit. Deci primele noastre imprimări în radio sunt cu același dirijor. Iar în această carte trebuie să recunosc că noi am pus aici munca noastră de o viață. Aici este strădania noastră. Eu am alergat, trebuie să vă spun, foarte mult după aceste cântece. Am cules foarte multe cântece din majoritatea zonelor folclorice, de la Gura Teghe, de la Lopătar, de la Robeasca de Câmpie, de la mine din sat, care e comun la referință de județ cu Buzău, Vrancea, și din județul Brăila. Deci foarte multe cântece culese și mi-aduc aminte cu drag când mă duceam cu acel magnetofon după mine și găseam câte un bătrân să ne spună două vorbe sau știu eu cântecul. Mi-aduc aminte o bătrână, abia stătea în pat și îmi cânta un cântec la Moșeștera, cum vinge primarul de atunci, a murit, Dumnezeu să-l odihnească, Luțu, și cânta un cântec, Vale la Turtucoaia, curgeau gloanțele ca ploaia. Era un cântec de război, un cântec foarte frumos. Iar cântecul se regăsește în carte? Se regăsește în carte, l-am adaptat eu și l-am zis fă măicuță pachetul și leagă, pachetul leagă-l cu ață, că plec mâine dimineață. Dar l-am lăsat tot pe cântec de armată, cântec frumos. Și foarte, foarte multe cântece. De la doamna profesoară de la Lopătar, doamna Elena Moroianu, o profesoară extraordinară, de la mama ei. Deci cântece din zona noastră care se regăsește în această carte și sper ca tinerii să le înțeleagă, să le cânte și, cum a spus Constantin, cu profesorii la licee sau la școli. Da, domnule Ungureanu, vorbim de 149 de piese, da, această culegere cuprinde 149 de cântece. Îmi propusesem la început să facem în jur de 200 de cântece și trebuie să amintesc că aici se regăsește doar o mică parte din ceea ce avem noi în repertoriu, din activitatea noastră. După aceea, luni de zile am tot lucrat și fiind foarte greu, pentru că această carte este manuscris, trebuie să spunem telespectatorilor, pentru a arăta strădania noastră, zic, haideți, o să trec în carte 150 de piese. Și ca să vezi că n-am mai avut răbdare să mai pun o singură piesă. Și au rămas 149. O am acasă și pe cealaltă scrisă în ciornă, dar n-am mai avut răbdare să o duc la tipografie. Trebuie amintit că această carte ar fi apărut foarte greu, prin efortul nostru,
al amândurora. Așa este. Dar trebuie să specificăm foarte mult că am primit un sprijin deosebit din partea Centrului de Creație și Cultură Buzău, personal din partea domnului director Adrian Petre, pe care îi mulțumim foarte mult. Eu am discutat cu dumnealui și cred că am întrevăzut în această lucrare un lucru deosebit, un lucru benefic pentru cultura buzoiană și pentru Centrul de Cultură și Artă Buzău, fiind un sprijin pentru, sperăm noi, pentru tinerii interpreți care vor să se aplece și asupra acestor lucrări. Ne-ar bucura foarte tare dacă măcar câteva din aceste cântece ar intra în repertoriul tinerilor noștri interpreți. Și am scris eu aici foarte, așa, din sufletul nostru, așa, că am fi bucuroși ca tinerii interpreți buzoieni să ne depășească, în așa fel încât să păstreze muzica Buzău în elita muzicii românești. Știm cu toții că avem interpreți de pe aceste meleaguri de nivel național, care fac cinste județului și acestor locuri, și mersul normal al vieții este aceea ca cei dinainte să fie depășiți de către tineri interpreți. Cât de importantă este susținerea unei instituții în ceea ce reprezintă acest demers al dumneavoastră? Este foarte, foarte, foarte importantă și pot să spun că vitală, pentru că lucruri frumoase cred că mai fac și alții, sau foarte multă lume face lucruri frumoase, dar partea materială este deosebită. Nu trebuie eliminată, sau ca un factor deosebit de important este și partea morală, susținerea morală, și trebuie să mulțumim și celor care ne-au sprijinit moral, pentru că eu vă spun cinstit, au fost momente în care aș fi vrut să renunț. Veneam foarte obosit de la serviciu, plus că aveam și alte activități, nu mai îmi venea să mă apuc să ascult CD-uri, să scot piese, să le scriu, să le de 3-4 ori. Dar au fost oameni care au fost lângă mine și au spus nu renunța, pune mâna și lucrează, și iată, câte puțin am ajuns la acest produs. Vă rog, domnule Oprișan, cât de important a fost pentru dumneavoastră să știți că aveți sprijinul unei instituții și că cineva vă recunoaște meritul? Este foarte important, pentru că, în primul rând, financiar trebuie să recunoaștem, ne costa niște bani. Aici este enorm. Iar pe plan județean, este o realizare a noastră, dar este și o realizare a Centrului de Cultură, pentru că cu aceste cântece și noi apărăm în public, în țară, cu noi cântece de ale noastre, cu repertoriul nostru. Acest gen de lucrări. Da, sigur că da. Care nu s-a mai făcut de 43 de ani. De 43 de ani nu s-a mai scos o carte de folclor, și este excepțional că am reușit acest lucru. Și cum a spus Costei, că sunt o parte din cântecele noastre. Noi avem repertoriul mult mai mare. Eu trebuie să recunosc că am foarte multe culegeri, le-am făcut, trebuie să-mi apară și un nou CD-ul, cred că și lui, pentru că suntem oameni care vrem să lăsăm ceva în urma noastră. Știți? Poate că vom recidiva în a scoate și un alt volum, dar în același timp am dorit să îndemnăm pe cei care se apleacă cu profesionalism asupra cântecului și a cântului să scoată ei înșiși asemenea lucrări, pentru că deși materialul în ziua de astăzi se păstrează pe CD-uri, pe stick-uri, pe calculatoare sau nu știu ce, o carte are farme cu ei, și un om iubitor de muzică și de cultură este imperios necesar să aibă asemenea cărți în biblioteca sa. Cui se adresează această carte? Spuneați noastră că vorbim despre o premieră, și anume că este un manuscris. Fiecare pagină este practic scrisă de mână, ceea ce mie personal mi se pare un lucru inedit. Da. În această veră. Am vrut să arătăm struda noastră, că îmi venea mai ușor să cânt pe calculator, pe clapă, și programul, și îmi scătea partitura. Dar am vrut să arătăm truda și dragostea noastră pentru aceste cântece. Este o carte, zicem noi, de specialitate, care se adresează profesorilor de muzică, profesorilor de canto, învățătorilor, educatoarelor, pe care eu cred că încă se mai apleacă asupra partiturilor, pentru că la școala pedagogică se face și muzică destul de pregnant, dar și asupra tinerilor interpreți care vor să achiziționeze această carte, și se poate duce la un profesor, dacă nu lucrează cu partiturile, și să-și aleagă cântece așa după bunul lui plac. Sunt profesorii în această perioadă receptivi la ceea ce înseamnă cântecul popular?
Am avut parte de o, am avut să... parte așa de o perioadă în care noi, ca români, am încercat să negăm tot ceea ce a fost referitor la trecutul nostru. Și iată că acum, în ultima perioadă, ne întoarcem la adevăratele noastre valori. S-a revenit foarte mult și nu trebuie să negăm rolul presei în, acest demers, pentru că, până la urmă, chiar și acea alunecare pe panta negativă pe care a spus-o dumneavoastră s-a datorat tot a anumitei părți a presei. Mă refer la presa muzicală, care a promovat în exces un anumit gen de muzică. Iată că această revenire la normalitate, să zicem așa, se întâmplă pe zi ce trece și tot mai mulți tineri și foarte talentați se apleacă asupra cântecului popular. Eu vreau să vă spun că eu cânt foarte mult în țară și sunt județe, aș enumera doar Argeșul și Dâmbovița, care are niște interpreți extraordinar de talentați și tineri la început de drum. Și mă gândesc așa cu oarecare nostalgie dacă se va alege ceva din strădania lor, pentru că vorbeam mai înainte de această parte materială. Dacă vor avea susținere materială, morală, bănuiesc că are fiecare să realizeze ceva din munca lor. Domnule Oprișan, practic dumneavoastră cu această carte ați spus că ați și cules și foarte practic mult. Dați tinerei generații... Majoritatea sunt culese și vă rog să mă credeți că eu acasă am o bibliotecă întreagă de cărți de folclor, iar noi ceea ce am făcut în această carte am făcut un lucru extraordinar pentru că le-am oferit și muzica. Alte cărți folclorice din alte județe, că am din toate zonele țării am acasă bibliotecă cu cărți de folclor, dar numai textul. Da, aceea e carte de poezie, practic. Da. Și, dar a fost, pentru mine a fost, cum să spun, un lucru bun și acele cărți, pentru că dacă vrem să căutăm un text frumos, alegem, nu știu ce, găsim, de exemplu, un cântec de sat, un cântec de mamă, depinde de ce dorim să facem și atunci nu avem un text total, ne luăm și vedem un text într-o carte de Alba sau știu de Bihor sau nu știu ce, că toți vorbim românește și deci sunt așa, putem să alegem și să facem un text frumos, iar noi aici avem, totul e selectat. Eu vă spun că aproape toate piesele care sunt aici sunt și în Radio București. V-a fost greu să le găsiți? Nici ușor n-a fost, să știți, pentru că trebuie să alergi, să te duci, stăteam pe acolo, dormeam, v-am spus cu magnetofonul, altul vroia să-ți dea un câte, sau n-avea chef, sau muncea, sau trebuia să stai după om, vorbeam cu oficialitățile, cine-s mai bătrân, care cunosc folclor, cei care au cântat, și așa ne duceam foarte greu să culegem. De foarte multe ori, că și eu am umblat foarte mult și în zona de câmpie, unde am locuit mulți ani de zile, și în zona de munte, tot așa, cu magnetofonul după noi, găseam cântece care deja erau cântate de alți interpreți, sau nu găseam anumite cântece de sine stătătoare, ci găseam fragmente muzicale pe care un profesionist poate să le transforme într-o, nu neapărat un cântec, da, capul al fine, domnule, așa e cântecul, așa îl cânt. Nu. Ele suferă anumite modificări prin prisma, prin sufletul, prin pregătirea celui care culege sau celui care îl prelucrează. Iar acest volum poate reprezenta și o sursă de inspirație. Sigur că da. Se spune că, virgulă, cărțile sunt făcute din cărți. Orice specialist, pentru a aduce ceva nou, trebuie să studieze aproape tot din ceea ce au făcut alții în domeniul respectiv înaintea lui. Exact. Spuneați că ați fost și la munte și la câmpie. Unde se păstrează tradiția mai mult? Să știți că am găsit cântece frumoase și în partea muntelui și în partea și la câmpie, sigur că da. Am găsit cântece frumoase. Eu vă spun, am cules de la un dascăl din județul Brăila, cântece excepționale, foarte frumoase. Doamna Muroianu de la Ropătari, mama dânsei, ține cainai, nai neculai și nu mai mi-aduc aminte câte sunt, foarte multe. O femeie extraordinară, o femeie care a fost la dansuri, a plăcut dansurile, cântecul. Cum să spun eu? Pare mi se că totuși muntele e mai aproape așa de cântecul. Nu, s-a păstrat mai mult. Iar da. În zona de câmpie, foarte multe sate sunt populate cu oameni proveniți tot din zona de munte și atunci aceste unele lucruri s-au transmis așa din generație în generație. Vreau să vă spun că această muncă este de
cercetare, de culegere, este deosebit de istovitoare, dar în același timp foarte plăcută și tare, parcă să zic, m-ar trage inima să mai colind așa satele județului și să încerc să mai găsesc ceva. Fie muzical, fie ca și obiceiuri sau alte lucruri. Cu toate că este foarte greu, să știți, pentru că deja noi avem o vârstă și cei care noi vrem să culegem sunt mai tineri. Da. De mult ați început acest demers? Poftim? De mult timp ați început acest demers? Acest demers cu cartea? Da. Practic, nu știu, asta ați tot făcut dumneavoastră de-a lungul timpului și acum a venit momentul în care ați reușit să transpuneți tot ceea ce ați făcut într-o carte sau v-ați hotărât la un moment dat? Noi am început din 1970. Da, în 70 și ceva acest... În 71 am făcut primele imprimări. Da, de a imprima, de a compune, pentru că deci, trebuie să recunosc că mare majoritatea pieselor pe care de sorginte sau cu nuanțe folclorice, cântece populare, sunt compuse de mine, așa cum fac toți interpreții din ziua de astăzi și din totdeauna. Mai puțin sunt cei care au repertoriu făcut numai din piese culese și prelucrate. Sunt foarte mulți care își fac propriul repertoriu, fie compunând, fie inspirându-se din cântece populare sau apelând la un profesionist. Nu, și primele imprimări când le-am făcut, le-am realizat noi, poate să recunosc că se făceau foarte greu, erau... Niște comisii care nu treceai. Și pe vremea aceea nu aveai voie să cânti melodia altuia. Ca să pătrunzi în radio sau televiziune, trebuia neapărat să ai cântecele tale proprii. Eu am și spus odată la radio că, nu știu, pe radio acum, de multe ori se face un plagiat, așa știți dumneavoastră. Se cântă un cântec de 4-5 soliști. Parcă e, nu știu cum să spun așa, un om care s-a trăduit și l-a adus în radio și se cântă, Nu este rău că din moment ce aduci în undă, cum spunem, în spațiu public o creație de-a ta sau un cântec de-a ta, nu este greu, nu este rău că cineva ți-l cântă. Nu, sigur că nu. Pentru că și noi, la anumite evenimente, doar nu cântăm numai cântecele mele, cântăm cântecele și din repertoriul altor soliști și prin aceasta noi încântăm publicul, profitând de calitățile noastre vocale. Dar ne-ar bucura foarte tare ca și cântecele noastre să fie cântate de alții. Cântate, nu imprimate de alții. Da, aici este problema că cei care le cântă, sau noi, n-avem voie să imprimăm se punem pe un suport de CD, de exemplu, cu piesa altuia. Costic, vă dau un exemplu. Imprimam la Electricordul de Stat, nu mai mi-aduc aminte prin ce an, 70 ceva. Și la un moment dat un profesor, domnul Tiber Alexandru, îmi spune, zice, Oprișane, cânt un cântec de-a lui Benoni. Înțelege? Eu, având atâta folclor, aveam un repertoriu excepțional, am spus, domnul profesor, nu vă supărați, dar nu, atâta timp cât Benoni e în viață, trăiește, are repertoriul lui, nu cânt de-a lui, am ce să cânt. Și nu am imprimat. Eu nu am un cântec de-a lui Benone imprimat. Vorba lui, am cântat la spectacol, la nuntă, la petrecere, nicio problemă, am cântat de-a lui. Dar nu am imprimat niciun cântec de-a lui. Cum de v-a venit această idee să faceți o carte împreună? Ideea, v-am spus, a fost a lui. Am avut această idee de mult, mai mult timp, să adun cântecele mele într-o culegere acestea populare. Pentru că am sute de cântece și de muzică ușoară. Și atunci, ca să-mi fie mai ușor sau ca să dau o plenitudine acestui act, am apelat la colegul Oprișan, pe care îl știam, un solist cu foarte bogată activitate și cu un repertoriu deosebit de bogat și original, și atunci l-am abordat dacă vrea să colaborăm la această lucrare. Bineînțeles, din prima a fost, de acord, m-a ajutat mi-a scos textele pieselor lui ca să nu mai pierd eu timpul să ascult CD-urile și să scot și piesele și din această strădanie de câteva luni de zile bune rezultă această carte. Trebuie să mulțumim și prietenilor noștri de la editură care au avut răbdare să lucreze cu mine, că din două în două zile eram la ei și îi întrebam cum merge cu cartea, pentru că eu sunt un om de acțiune. Dacă îmi propun ceva, trebuie să realizez. Și atunci, cu
cu sprijinul și centrului de creație, am spus, și a domnului director personal, care a mers și dumnealui de câteva ori la editură, am reușit să scoatem această carte. Practic, exact cam cât timp v-a luat să scrieți toată această carte, de vreme ce ați scris-o de mână? Normal că n-am scris în continuu zi, noapte. În general am scris seara târziu, după ce veneam de la școală, mă odihneam puțin și la începeam spectacol, să scriu. Treaba s-a desfășurat pe parcursul aproape un an. Dacă îmi propun acum să mă țin numai de ea, o scrii în câteva săptămâni, nu-i problemă, dar dat fiind că faptul că viața nu stă, nu te pune să stai numai la masa de scris, durează mai mult. Și poate că are și un farmec cu ei. Domnule Oprișan, cum ați primit dumneavoastră vestea cu cartea în momentul în care v-a abordat pentru prima dată? Trebuie să recunosc că m-am cântat, pentru că mă gândeam și eu la așa ceva în viața mea, zic, să apară o carte, dar e mai bine așa în doi. Eu chiar am sugerat, zic, că era bine să facem în trei, patru, pentru că mai avem soliști cu repertoriu frumos în Buzău. Trebuie să recunoaștem. Viorica Sandu este una sigur din... Sigur că da. Vom vedea dacă vom mai recidiva cu asta. Da. Depinde de mai multe lucruri acest demers. Cum credeți că va fi... Pentru unii se pare că este nimica această carte, dar eu cred că în timp această carte va avea o valoare deosebită, pentru că rămâne ceva în urma noastră, știți? Noi plecăm, ne ducem pe acolo, iar acolo ne auzim la radio, cântă cineva un cântec, ne citește cartea sau știu. Și sunt lucruri deosebite care trebuie să rămână. Fiecare om, dacă face ceva bine în viața lui, este un lucru excepțional. Cum credeți că va fi primită cartea pe termen scurt? Păi, acum depinde de centru, nu? Ei o distribuie, Da, normal. Cum va fi primită de public în general? Eu cred că va fi bine primită, în primul rând de specialiști, cred eu. De cei care predau la școală, cei care învață copiii folclor. Sperăm să fie o lucrare care să fie în atenția dumnealor. Acum, n-aș putea să spun eu că o să placă, de fapt am și scris în preambulul cărții, cei care vor să se aplece cu sufletul asupra acestei cărți, o pot face foarte bine. Ca în orice lucru trebuie să găsești și cârcotași. Ori fi, le spunem să respectăm părerile lor, dar noi mergem înainte pe drumul pe care l-am făcut. Un minuțel îmi dai voie să scriu o chestiune de suflet pe care am spus-o aici. Călcând pe urmenii înaintașilor, la rândul ne punem nouă temelie pentru lumea ce o să vie. Îngerii Domnului au adus pe aripile lor, așa cum albinele aduc polenul florilor, praful fermecat al cuvântului și al cântecului. Unii dintre noi, mângâiați de adierea îngerilor, ne-am înnobilat cu floarea artei și am început a țese prin războiul minții și inimii, slovă nouă în cântec și vers. Din această trudă nobilă, aducem semenilor cântece noi pentru iubire, pentru inimă, pentru slava vieții. De mult sau puțin, de bine sau rău, nu știm. Știm doar că am rupt cu plăcere și voluptate din sufletele noastre pentru voi, dragi prieteni, dragi oameni. Mulțumim Domnului de toate câte ne-a lăsat și ne-a îndrumat să facem și de cele ce vor mai veni. Domnul Oprișan, mă gândesc că domnul Ungureanu a vorbit și în numele dumneavoastră, dar v-aș ruga, așa ca pe final de emisiune, să le transmiteți și dumneavoastră ceva telespectatorilor. Păi, în primul rând, trebuie să le transmit sănătate, în primul rând sănătate, și să le spun și eu, Hristos a înviat de la mulți ani. Iar această carte, cei care interesează, o poate găsi la Centrul de Îndrumare a Creației, cred eu, nu știu ce valoare are sau cum se plătește, nu știu. Ei stabilesc. Tu să citești telespectatorilor ce ai scris aici la... E un lucru, zic eu, frumos, un lucru... Ar sufletul meu pe altarul muzicii populare și sunt fericit că am putut aduce bucurie semenilor mei. Am sădit pomi, am clădit o casă, am crescut copii, am cântat viața noastră cu bucurii și necazuri și este de ajuns să fii numit om.
Și cu aceste cuvinte frumoase încheiem și noi această ediție, una specială a noastră aici la After News, pentru că în ultima perioadă ne-am obișnuit mai mult să vorbim despre politică, despre lucruri economice. Iată că există și astfel de demersuri ce merită să fie aduse în fața publicului. Vă mulțumim pentru prezența din această seară. Mulțumim. Domnilor și domnilor, așadar, atât pentru moment. Nu uitați, noi ne revedem la jurnal și până atunci să aveți o seară cât mai bună.